Consiliul Județean Hunedoara continuă investițiile din fonduri europene în domeniul sănătății prin alte două proiecte majore finanțate din PNRR și care au fost declarate eligibile. Digitalizarea spitalelor este o prioritate crucială pentru a asigura accesul la servicii de sănătate de calitate, iar aceste două proiecte, ce vizează Spitalul de Urgență din Deva și Sanatoriul din Brad, reprezintă o oportunitate foarte mare pentru a moderniza și eficientiza sistemul de sănătate din județ, folosind tehnologia avansată în slujba pacienților și a personalului medical. Proiectele aprobate vor permite implementarea unei game variate de soluții tehnologice și inovatoare în cele două unități spitalicești din subordinea Consiliului Județean Hunedoara. De la echipamente IT, calculatoare, laptopuri, tablete, la planul de îngrijire a pacientului și alte sisteme software de ultimă generație, toate acestea vor transforma radical modul în care le este oferită asistență medicală pacienților, se arată într-un comunicat al Consiliului Județean Hunedoara. Unul dintre proiecte va fi implementat la Spitalul Județean de Urgență Deva cu o valoare totală de peste 4,4 milioane de lei, iar cel de-al doilea va fi implementat la Sanatoriul de Pneumoftiziologie Brad cu o valoare de aproape 1,5 milioane de lei.